seara să fim de 16. Să vedem ce jucăm. Toți sunt plini, da? Acum să vedem. So we're off. Which way will this game go? It's with the striker. Și ce fază avem. And he's back in possession. Oh, he takes the ball cleanly. He did well to win the ball there. Ăla nu e arbitru. Nu. Good work there to get on the score sheet. The manager will hope that so the opening goals come from the man himself. The manager will be pleased he's on the score sheet today. Chiar că ce noroc, era foarte aproape de Well poartă. behind their team. Mi-au They tras got în that gol. goal. We're back underway. Oh, he Ai takes the ball grijă. cleanly. Ar fi pentru că sunt începător. Tu ai mai avut singur. Știam. Da, mereu mă dă... Ai filmat. Da, acum ai primit o And he's back in possession. And Zaha. Cel care a filmat cu prietenul Andrei. Cel care filmează acum. What a well-timed tackle. No advantage there. He's been working on this one at the training ground. Keeper glad to see that one go wide. Ai oprit filmarea, cred că ai oprit filmarea. De unde știi? Well to win the ball back. What a well-timed tackle. What a lovely cross-field pass. And it's saved by the keeper. Gets the cross in. There could be a chance here. He's cut it back inside. That's a dangerous area to lose the ball. Cântărețul Nice Elias, play. care Gets the shot este... in. So unlucky. That's it for Ca now. și mă din gura aia de sus. Asta filmat și cu penul. So we're back underway for the second half in this Bine că mi-am enthralling game. uitat telefonul acolo. Foarte, foarte bine. Te aplaud, te aplaud, te aplaud. Oh, he takes the ball cleanly. Mă duc să-l iau? Dacă mai Nu, Oh, că he did nu really mă well dau. there. Îmi trebuie și mie pe Messenger să postez And ceva. Zaha. Dangerous tackle there. mi-a băgat fault, ue. Facem provocări de bune. Dacă ne dați puțin mai mulți abonați, Gets the cross la in. Bădăl Mihai, Crossed Iacob inside. Elias și Andrei Bădoi. o să filmăm unul cu Elias Vlog. The assistant's kept his shoot. 2-0 pentru cei! Stunning goal as he finds it back of the net with ease. And the referee gets the game going again. Da, ce mincinos! Nici măcar nu știu să-i Going to be a free kick. Iliev Oh, and it's the Vlog. first card of the day, and it's yellow. Iliev Vlog. După vom filma cu Fortnite Trailer. Da, frumos! Mi-a dat cartonaș roșu de 2 ori, Raul. Au dat pe lângă poartă cu poarta liberă. Adică din lovitură liberă nu era. Nu, și. Îmi dau autogol și vezi, dau autogol. Autogol mi-a dat!
Că mă enervează, da. Da. See the replay of this one. He was unlucky there, and the manager won't be best pleased. But these things happen in football. Oh, he takes the ball cleanly. Sends it forward. And Zaha. He read that one absolutely perfectly. Nice work there. Și 4. Da. Aoleu, vrei tu 2. Nu se poate. Nu se poate, dar se poate 4. Oh, they're in cruise control now. The game is surely all wrapped up. Elias, filmezi. Băi, era lor auto, ce ai? Telefonul. Oh, that was close. Zaha. 1-3. Oh, what a stirring goal here as he finds the back of the net with goals are flying in here. And there's the full-time whistle. The match is finished 3-1.